Salutare și bine ați venit în căsuța noastră! Ne îmbarcăm într-o călătorie epică. E și considerată una dintre cele mai frumoase rute feroviare din lume. Zăpadă am vrut, zăpadă am primit. Uite-te puțin cum arăți! E o stațiune chic și exclusivistă. Wow, ce bunie! Mie îmi place că Andrei trebuie să-i dau un semnal. Buongiorno! Bună dimineața! Din Italia, Milano, știu, pare de necrezut, dar da, din America de Sud, respectiv din Ushuaia am zburat către Buenos Aires, apoi către Brazilia, Sao Paulo și în cele din urmă aici. Dar ce am făcut noi după ce am ajuns din expediție în Ushuaia? Ne-am închiriat o casă, vă lăsăm acum niște imagini pe ecran. Salutare și bine ați venit în căsuța noastră din Argentina, Ushuaia. Vorba lui Ion. Am cântat acum, am o căsuță mică, așa, așa, așa. Abia am coborât din vasul de expediție și ne-am instalat aici comod. E așa de cozy, atmosfera de plăcută, de intimă. Parcă ne vine să împodobim bradul de Crăciun, nu? Să ascultăm colinde, să bem un vin fiert. Dar da, ne-am închiriat această căsuță superbă din Ushuaia, situată pe unul dintre dealurile din jur, cu o vedere fabuloasă asupra canalului Beagle și asupra orașului. Inclusiv vasul de expediție Ocean Albatros se vede în zare. Aceasta este zona de living, de bucătărie, avem tot ce ne trebuie, o plită, un cuptor cu microunde, hotă, probabil că aici sunt ustensile, putem să ne gătim, condimente avem, e destul de bine echipată și, bineînțeles, o baie pe măsură. E un Airbnb pe care l-am închiriat, nu avea foarte multe review-uri, e un fel de tiny house, o căsuță mică, căbănuță cu tavan înalt, unde e foarte cald. De ce râzi? Așa că e cald. E cald, da. Haideți să vedeți și dormitorul. Noi nici n-am apucat să ne descălțăm, să ne instalăm. A venit repede gazda noastră, ne-a făcut prezentarea și am zis hai să profităm de moment. Ce fain arată! Îmi place, îmi place, îmi place. Aici e de stat, de gătit, de dormit, de editat vlogurile din Antarctica și de uitat pe geam. Vedem canalul Beagle din pat, Chile inclusiv, aeroportul, Ushuaia în general. Foarte frumoasă priveliștea și munții acoperiți de zăpadă, ghețarii din jurul nostru. Chiar e fabuloasă zona asta a lumii și cu părere de rău nu stăm mult, dar vom reveni în mod sigur pentru a dedica mult mai mult timp Patagoniei, așa cum merită. Aici hotelurile sunt destul de costisitoare, pe măsură ce vrei să stai aproape de principalele obiective, să stai undeva în centru, aproape de apă, poate plătești foarte mult. Așadar, plătim aici pe noapte pentru o căsuță doar a noastră $50, adică 250 de lei. Foarte puțin. Da, foarte puțin, având în vedere că la hotel am plătit mult mai mult rândul trecut când am fost. Ei, să înceapă relaxarea de după expediția în Antarctica. Și apropo, avem impresia că visăm, că de fapt n-am trăit asta în realitate, că a fost așa un vis frumos din care ne-am trezit și suntem triști. Nu știu, e un sentiment foarte ciudat. Dar ne facem curaj și explorăm puțin împrejurimile, că slavă Domnului sunt foarte ofertante. Dar ce facem noi aici la ora asta, pentru că este ora 5 dimineața? Ce facem noi în Milano, de fapt, am zburat către acest oraș pentru că trebuia să plecăm spre o destinație specială de sărbători, dar ne-am răzgândit pe ultima 100 de metri și am anulat tot. Aveam viză, aveam cazări, transport și în drum către hotelul de aici din Milano am anulat pur și simplu tot. Și mergem acasă în România, dar înainte de asta o să facem o scurtă escală în Elveția. Ne gândeam noi ce să filmăm. Milano, orașul este supraaglomerat acum de sărbători, toată lumea e la cumpărături, magazinele sunt pline și de aceea am decis că mai bine mergem la zăpadă, la munte, în Elveția. Dar nu oriunde. Da, în San Moritz, într-o zonă pe care noi nu am vizitat-o în turul nostru prin Europa, pentru că avem câteva vloguri epice din Elveția, dar aici n-am ajuns, așadar e momentul potrivit. Și o să facem o veșnicie de aici, o să fie o excursie de o singură zi, o provocare pentru noi,
O să mergem prima dată 2 ore și jumătate cu un tren, apoi o să luăm alt tren încă 2 ore și jumătate ca să ajungem practic, la destinație. Noi o să petrecem astăzi 10 ore doar în tren. Pentru că ne și întoarcem. Haideți cu noi. Apropo, gara din Milano este superbă. Uitați-vă și voi ce arhitectură frumoasă are, foarte multe coloane, statui. Dintr-o altă lume vine parcă. Ideea de a călători prin Italia cu trenul este senzațională. Noi am făcut în urmă cu mulți ani multe excursii, aș vrea să le spun, Positano, Coasta Amalfitano, tot ce înseamnă Coasta Amalfitană, Cinque Terre cu trenul și mi s-a părut senzațională experiența. Hai să vedem exact unde avem locuri. E cald și bine aici. Ne-am îmbrăcat pracos. Da, suntem ca niște pinguini acum îmbrăcați în straturi groase. Ne-am izolat foarte bine încât să ne fie cald. Și gata, la oră fix, adică la 6:20 fix, plecăm. Apropo, trenurile sunt foarte civilizate, curate aici în Italia. E o adevărată plăcere. Și oare e acel tren de mare viteză? Nu? Frencia Rossa. Frencia Rossa, da. O să parcurgem aproximativ 2 ore până în Tirano, prima noastră oprire. Până atunci ne bem cafeaua și ne trezim. Încă nu ne-am acomodat cu fusul orar, suntem așa în perioada asta de tranziție, de asta am și evitat să filmăm în Milano. Deci da, să ne trezim. Ho, ho, ho! În sfârșit simțim spiritul sărbătorilor odată ce am ajuns în Europa, pentru că în America de Sud, fiind vară, nu prea simți lucrul ăsta. Dar ne bucurăm că suntem acasă, putem spune. Două ore și jumătate mai târziu, exact când a început să-mi placă toată călătoria cu trenul, pentru că s-a luminat, ajungem la destinație în Tirano. Și n-am văzut deloc zăpadă, dar cred că vine un val spre noi. Vine încoace că vrem zăpadă de Crăciun. Neapărat, adică ne-am obișnuit deja din Antarctica cu ninsoare, cu zăpadă. Pentru 2 persoane, 2 bilete doar dus către Tirano din Milano, am plătit 35 de euro, adică dus întors 70 de euro. Și am ajuns în Tirano, începe să ningă sau să plouă, la poviță. Iar de aici o să luăm un alt tren, Bernina se numește, către San Moritz. Și așa arată vagoanele. Andreea mi-a spus că o să fie vorba despre un tren panoramic, dar eu văd vagoane normale. Uite acolo, vagoane panoramice. Bernina Express. Wow! Bagalan? Bună, ferma manovra terminată. Așteptarea a luat sfârșit, a ajuns trenul în gară și gata, ne îmbarcăm într-o călătorie epică. Cred că am prins gustul trenurilor panoramice din Peru, de la Machu Picchu, deși am visat la plimbarea asta cu trenul prin Elveția de acum 2 ani, când am fost prima oară. Iarna mai ales. Hai să ne găsim locurile. Oh, ce frumos e! Ce frumos e! 56, 57. Nu se compară. Nu se compară cu cel din Peru, îmi pare rău. Degeaba aveai acolo geam în tavan, că nu vedeai nimic. E mai important să ai un geam mare pe laterală. Și gata, am plecat la drum. Am avut parte de câteva peripeții, în sensul că am rezervat locuri în vagoane diferite. Și până la urmă am găsit 2 locuri aici disponibile. Sperăm să ajungem până în San Moritz astfel, pentru că altfel trenul este plin. Această cale ferată face parte din patrimoniul UNESCO. E și considerată una dintre cele mai frumoase rute feroviare din lume. O să trecem prin Alpi, o să traversăm foarte multe poduri pe care sigur le-ați văzut pe rețelele sociale, tuneluri, zăpadă, ghețar și așa mai departe. Să înceapă o aventură pe cinste. De fapt, ăsta este motivul pentru care am decis să venim în Elveția, să vedem zăpadă și să ne bucurăm de priveliști minunate stânga-dreapta. Adevărul e că arată foarte frumos trenul și am plătit pentru
2 bilete, doar dus la clasa a doua. O să ne întoarcem cu un alt tren, normal, 122 de franci elvețieni, adică 122 de euro. Adevărul e că peisajul până aici a arătat așa, ca o toamnă târzie, octombrie, noiembrie, aș vrea să spun. Urcăm. Pe măsură ce urcăm, însă, începem să zărim zăpada pe crestele montane. Mă bucur ca un copil de Crăciun. Cadoul de Crăciun. Da. Hei, am primit ceva cadou. Ce drăguț! De la moșul, da, cred că e acest tren în miniatură, o cutie de bomboane cu ciocolată. Ciocolată elvețiană, deci nu e rău deloc. Ce drăguț! Și mi-amintesc că și la Jungfrau Joch, când am mers, ne-au dat ciocolată controlorii de tren. Apropo, acum trecem pe lângă un lac foarte, foarte frumos, un lac glaciar, care pe timpul verii este senzațional, adică apa este turcoaz, împrejurimile sunt foarte verzi și e un tablou minunat. Și ghiciți ce? A început să ningă. Cum am intrat în Elveția, cum a început să ningă. Ce cadou frumos să-mi scolească, de fapt, încolo nu se mai vede absolut nimic. Dar vine zăpada peste noi. A meritat să mă trezesc la 4, să parcurg 4 ore și jumătate, chiar 5 ore până în St. Moritz și încă 5 ore înapoi. Foarte frumos și pitoresc peisajul din jurul nostru și mi imaginez că și vara e o experiență senzațională. Zăpadă am vrut, zăpadă am primit. Uitați-vă puțin cât de mult am urcat. Totul este alb în jurul nostru. Iarnă adevărată aici. Întrebarea mea este, rămânem în St. Moritz diseară sau ne mai întoarcem? Avem bagajele în... Rămânem blocați în Elveția. Cine știe la cum viscolește aici. Nu trebuie, nu e bine să rămâi blocat pe aici, la bugetul nostru. Wow, wow, wow! Wow! Chiar incredibil de frumos. Și cântă niște fetițe foarte frumoase. Sunt niște copii aici care cântă cântece de Crăciun, sunt foarte drăguți. Aici pe masă avem niște broșuri cu câteva informații și harta acestui traseu. Noi mergem de aici până aici. Se pare că traseul continuă și spre alte destinații. Însă cel mai epic, să spunem așa, nu cred că există grad de comparație pentru epic, dar cel mai spectaculos traseu, cea mai spectaculoasă rută feroviară, cel mai spectaculos tren din Elveția este Glacier Express, luat din St. Moritz până în Zermatt, 7 ore, să vezi Matterhornul iarna. Am fi vrut să facem asta, dar mai aveam nevoie de încă o zi și nu avem, că mergem acasă de Crăciun. Ne așteaptă familia, așa că rămâne pentru iarna viitoare. E o iarnă cam povește aici, suntem într-un tărâm de basm. Ce păcat că nu putem vedea văile astea, pentru că acolo sunt orașe, sunt lacuri, sunt foarte frumoase peisajele, dar ninge, ce să-i facem?
Și acum am ajuns într-o stație situată la 2000 de metri altitudine, unde vom poposi timp de 20 de minute. Wow, ce viscolește afară! Iarna adevărată! Dar toată lumea, ce fericită e! Da, deci uitați-vă în jurul nostru câtă fericire! Era cât pe ce să mă ia vântul. Pare așa ieși în San Moritz. Ai. Foarte greu să ținem ochii deschiși. Ce vreme! Am vremurile bune. Cam vremurile copilăriei, da, ar merge aici o bulgăreală. Superb. Și cam așa se vede trenul nostru din exterior. Există și un restaurant în gara asta. Putem intra să bem ceva fierbinte, să ne încălzim. Ai. Ne facem curaj să ieșim? Da. Hai. Să vedem ce se află și aici. E gheață pe jos, uitați-vă puțin. Viscol de decembrie. La început nu prea părea promițător traseul, ați văzut și voi că nu era zăpadă. Vai. Ești alb, Ion! Ești acoperit de zăpadă! Ai! Uite-te puțin cum arăți! Fața mea! Ți-au înghețat genele! A venit acum un crivăț de ne-a mișcat vagonul. Wow. Priviți și voi ce e afară, noi mai plecăm de aici, oare? Hai că s-a oprit. Și gata, aproape 3 ore mai târziu ajungem în Sant Moritz. Deja are întârziere trenul, ne facem griji pentru diseară, sperăm să ajungem la timp să prindem legătura, pentru că mâine dimineață plecăm spre casă. Ho! Priviți ce frumos e aici. Cum spunea și în box acum o doamnă, e o stațiune chic și exclusivistă. Sunt curios cum arată. Din fericire a încetat să ningă atât de tare, nu mai viscolește. Putem explora acest orășel sau această stațiune minunată. Am ajuns la destinație, cam așa se prezintă locomotiva. Au fost câteva momente foarte frumoase când efectiv treceam pe calea ferată și zbura zăpada. A nins bine pe traseu, nu glumă. Și acum să vedem încotro o luăm. Mi se pare așa ușor incredibil că am plecat din Milano, unde nu era zăpadă deloc, nici măcar un semn de ninsoare, și am venit aici, nămeții sunt destul de mari. Iarnă pe bune. Iarnă adevărată. Oricum suntem la 1700 de metri aproximativ. Chiar e un peisaj feeric. Asta am căutat. Și așa cum am spus și dimineață, trebuia să mergem într-o altă destinație unde tot găseam zăpadă. Și uite că tot răul, să spunem așa, e spre bine, dar bine fabulos. Oh, și priviți lacul înghețat, bocnă,
Foarte interesant e faptul că într-un weekend pe an, nu mai rețin exact în ce lună, are loc o întrecere a cailor fix aici pe lac. Se întâmplă totul pe gheață, dar vă dați seama, stratul trebuie să fie destul de puternic și acum nu cred că e cazul. Dar se prezintă bine, deși nu vedem mare parte dintre împrejurimi. Avem 4-5 ore la dispoziție să descoperim stațiunea. Sunt hoteluri de toate tipurile, pentru toate gusturile. Sincer, n-am îndrăznit să ne uităm cât costă unul pe noapte, dar sunt convinsă... Posibil, da. Există varianta Airbnb-ului întotdeauna, mai ales în perioada asta, cred că sunt un pic mai scumpe decât de obicei. Foarte frumos și liniștitor așa să te plimbi pe aleea asta. Ninge încet, nu e gălăgie. Nu știu ce activități putem noi desfășura acum, având în vedere că vizibilitatea nu ne ajută deloc. Bine, de regulă oamenii vin aici să schieze și sunt foarte multe creste montane în jurul nostru. Asta e, nu vi le putem arăta. În felul ăsta vă facem curioși și veniți voi aici. Interesant e faptul că St. Moritz este recunoscut pentru un lucru inedit, și anume că 322 de zile pe an este soare aici din 365. Culmea este că noi am prins una din acele zile în care chiar nu e soare deloc și nu sunt șanse, pentru că ninge. Pentru cine n-a sărit în apa polară din Antarctica, mai are o șansă aici. De fapt, am să vă spun un secret. Noi am venit în Elveția nu doar pentru zăpadă, ci să mâncăm. Mi s-a făcut foame. Noi n-am apucat să luăm micul dejun în dimineața asta, nici prânzul, așa că ne-am oprit la primul restaurant care ne-a ieșit în cale, că tot am luat-o noi pe cărarea asta în jurul lacului, ne-am plimbat, am luat-o greșit, dar a fost o plimbare frumoasă. Am zărit un restaurant, Pier 34 se numește, arată foarte bine, cu vedere către lac. Începem cu o ciocolată caldă și o bere caldă pentru Ion. Hei, hei, Crăciun fericit! Ho, ho, ho! Ne-am dat seama acum că acesta e un video atipic, să spunem așa, mai chill, dar în același timp este ultimul de călătorie pe anul acesta. Internațional, da. Încheiem frumos anul. Am început în Bali, Terminăm în România. a urmat Australia, apoi încheiem în Antarctica, respectiv aici în Elveția, Italia, și mergem către casă. Mergem către cuib, precum pinguinii. Cuib mobil? Către cuib mobil, da. Mi-am luat un somon cu piure și legume trase la tigaie. Nu știu cum se face, dar eu tot timpul atentez la farfuria lui Ion, în special la cartofii lui prăjiți, că el tot timpul și ia cartofi prăjiți. Un burger clasic, corect. Am mâncat pizza și paste în ultimele zile, cât pentru tot anul, așa că am simțit nevoia să mai schimbăm puțin. Poftă bună! 2 feluri principale de mâncare și 2 băuturi. Atenție, în St. Moritz, adică eu spuneam așa, vara oamenii bogați vin în... nu noi, vin în Saint-Tropez, iar iarna în St. Moritz. Am plătit 71 de franci elvețieni, echivalentul la 71 de euro. Porțiile au fost mari, eu de exemplu n-am putut să mănânc tot. Și atenție, nu am ales un restaurant fin, să spunem așa, ci un restaurant mediu, Normal. de buget. Dar mâncarea a fost foarte bună și ciocolata caldă excelentă, de priveliște nu mai zic nimic. Foarte mulți copii fericiți aici care se aruncă în zăpadă, se joacă cu zăpadă, adică cred că unii au văzut poate pentru prima oară zăpadă în viața lor. Sunt mulți asiatici aici, oricum asta am observat că predomină. Și da, plutește așa o magie. Uite, în Antarctica nu era așa magia asta sărbătorilor, trebuie să vii în Europa să simți sărbătorile de iarnă. Din punctul meu de vedere, în alte locuri nu se simte. Deci aici, acasă, simți cu adevărat magia Crăciunului, a sărbătorilor și te simți copil până la urmă, revii la copilărie. Vreau să zic cheers, dar beau ciocolată, adică cheers. Ne-am întors de unde am plecat pentru că centrul orașului este aici sus, de unde se vede turla aceasta. Da, e un oraș mic, a fost gazda Jocurilor Olimpice de iarnă de 2 ori, în anii 1928 și 1948. Sunt convinsă că și noaptea arată foarte frumos, pentru că, vedeți, e plin de luminițe. E atmosferă de sărbătoare aici. Am găsit brăduțul împodobit. Ce frumos e! Împodobit și de zăpadă. E și o sanie a moșului
plină cu cadouri și nu orice tip de cadouri, ci Alexander McQueen, Chopard, Louis Vuitton, Bulgari, Armani. E ca un mall în aer liber, centrul orașului. Bineînțeles că sunt foarte multe ciocolaterii elvețiene și de neratat. Dacă ajungeți în Elveția, e să intrați acolo și să vă luați din fiecare câte ceva. Adevărul e că noi n-am venit pregătiți să dăm turul orașului, ci mai degrabă să încercăm bobul, pentru că există aici o pistă de bob destul de mare, care, atenție, atinge viteza de 135 de km pe oră. Doar că în Google ne apare închisă, nu știm exact dacă e real sau nu. Cert e că nu vom merge și mai voiam să urcăm cu telecabina într-un punct înalt, panoramic, foarte frumos. Dar ce să facem, că nu ne ajută vremea și nu vedem nimic. Din păcate, pentru a ajunge la căsuța lui Heidi sau Heidi, fetița munților, ne trebuie cel puțin o oră și noi nu mai avem timp pentru că pleacă trenul la ora 4. Nu uitați că ne ia 5 ore să ajungem în Milano. Trebuie să luăm un funicular, San Moritz, și apoi să mergem pe jos destul de mult, vreo 30-40 de minute. Nu avem timp, din păcate. Mi-ar fi plăcut, adică copilul din mine ar fi vrut să vadă căsuța lui Heidi. Bine, nu se văd împrejurimile deloc și de fapt de asta mergi în primul rând, că e o simplă cabană, dar să te bucuri de ce vezi în jurul tău, pentru că acolo e magie multă. Asta e. Ce să facem? Apropo, un bilet cu funicularul costă 27 de franci elvețieni dus întors, adică 13 doar dus de persoană. Dacă tot mai avem puțin timp la dispoziție, haideți să vedem cât costă un brad aici în centrul orașului Moritz, mai mic de 60 de centimetri, 30 de franci elvețieni. Deci cel mai ieftin și cel mai mic e 30 de franci elvețieni, iar cel mai mare, care are 3 metri sau mai mult de 3 metri, 310 franci elvețieni, adică 310 euro. Sunt brazi naturali, miroase a cetină și sunt foarte frumoși. Apropo, noi acum am venit de la o extremă, nu chiar la cealaltă, dar aproape de cealaltă, de la ziua polară în Antarctica, unde soarele nu apunea deloc. Aici, în, zona aceasta a Europei, de exemplu, soarele răsare la 8 și apune la 4 și e foarte scurtă ziua, adică lumina e destul de redusă, așa. Adaptare. Avem nevoie de adaptare, clar. Și dacă tot n-am ajuns la niciun târg de Crăciun anul acesta și n-avem nicio șansă, ne-am oprit aici. Cred că e târgul de Crăciun din San Moritz, așa pare. Să bem un vin fiert sau Glühwein se numește în germană. Nu știm dacă pronunțăm bine. Ia să vedem cum e. Wow, ce bun e! Are multă scorțișoară și mai are ceva, dar nu-mi dau seama, vanilie, cred. Delicios. Și e fierbinte și ninge și mă simt ca într-un bas. Închid ochii și îmi imaginez că sunt în căsuța lui Heidi. Să știți că pentru noi e o provocare să filmăm acest vlog. Niciodată n-am mai simțit presiunea timpului ca astăzi. Avem doar câteva ore la dispoziție, am avut cel puțin. Mai mult am stat pe drum. Petrecem aproape 10 ore în tren. Cred că și mai mult dacă punem la socoteală și întârzierea de astăzi. Da, oricum, e un orășel fabulos, îmi place mult. E acel sentiment de vacanță și mi-aduce aminte de copilărie, de adolescență, atunci când mergeam iarna la sărbările zăpezilor la Vatra Dornei. Și da. de asta mi-am amintit pe cuvânt și nu ne-am vorbit. Da. Adolescență, bine ai venit înapoi. Acestea fiind spuse, ne întoarcem acum către gara noastră mică, nu? Mie îmi place că Andrei trebuie să-i dau un semnal și ea cântă, se activează și cântă. Pot să și colin. O să facem un live după Crăciun și promit că vă colin atunci. Am ajuns la fix, acum la 4 fără 10 pleacă un tren. Noi voiam să luăm pe cel de la 4 și un sfert, dar biletul de tren pe care îl avem noi poate fi folosit până la ora 12 noaptea pe orice tren. După cum vedeți, nu ne mai întoarcem cu Bernina Express, ci cu un tren obișnuit care arată fabulos, adică la fel. Avem geamuri foarte mari. N-arată rău deloc nici acesta și este o opțiune ieftină. Am plătit 30 de franci elvețieni de persoană, adică 60. Am pierdut șirul
prețurilor pe care le-am plătit astăzi pe biletele de tren, spunem noi că a meritat așa o aventură de o zi. Ne-a scos din zona de confort, o călătorie altfel și o provocare să facem vlog până la urmă, că n-a fost deloc ușor. Uite-te, Bernina Express cum arată. Știm. Și am ajuns înapoi în Tirano fără zăpadă. Mai are farmec. Nu mai are farmec Crăciunul aici. Oricum este ora 19:30, am făcut mai bine de 2 ore și jumătate. Uitați cât e ceasul. Este ora 6:30, dubla 2. Urmează să luăm următorul tren până în Milano, care va fi peste jumătate de oră. Și durează 2 ore și jumătate. Da, o să ajungem undeva la ora 10 în Milano, dar mă bucur că am ajuns aici la ora asta și prindem următoarea legătură, nu? A fost o zi lungă și ne-a luat puțin din energie. Cred că o să încheiem aici vlogul. Voiam să punctez faptul că pentru noi n-a fost o călătorie foarte grea, deși a durat mult, pentru că suntem obișnuiți cu drumurile astea lungi. Pentru noi e ceva banal. 5 ore e puțin față de ce am făcut în ultima perioadă, cel puțin. Sperăm totuși că a fost un vlog interesant, în ciuda faptului că vremea nu prea ne-a dat voie să desfășurăm activitățile pe care voiam noi să le desfășurăm în San Moritz. A fost splendidă, da, dar ne pare rău că nu am reușit să mergem în locurile în care voiam, de Pentru fapt. asta revenim vara, primăvara, toamna, de ce nu? Sperăm că ați petrecut frumos alături de cei dragi, ați avut sărbători și aveți în continuare sărbători frumoase. Noi cu siguranță avem parte de sărbători magice pentru că suntem acasă alături de familie. După mulți ani. După 4 ani. Și da, e o bucurie. Crăciun fericit în continuare. Sărbători fericite tuturor. Vă mulțumim că ați fost alături de noi în acest an foarte, foarte interesant. Promitem experiențe inedite, cel puțin la fel de frumoase. Ne dăm tot interesul. Mai poate fi egalată Antarctica, nu știu ce să zic, sau Australia, sau Bora Bora. Vedem. De ce nu? Dar o să mai vină probabil un vlog sau 2 până la sfârșitul acestui an. Nu din vor fi România. de călătorie, vor fi vloguri altfel. Acesta este ultimul pe tărâmuri internaționale de călătorie. De anul acesta. Vă mulțumim, vă iubim și ne revedem în curând. Sărbători cu bine!